sunt Andy MX și astăzi filmăm o serie de survival, primul episod din această serie. Să menționăm lumea, am numit-o lumea lui MX, lumea mea normal, în care vreau să încep să fac o serie de survival, să mai duc și pe parcurs poate câțiva prieteni. Astăzi chiar n-am putut să joc cu nimeni, nu era nimeni online. E destul de dimineață și de asta nu cred că joacă nimeni la ora asta. Da, deci să începem. Nu știu, prima dată ziceam să îmi iau puțină în care să mă niște porcine și după aceea mă duc să-mi dau niște copaci. Asta vreau măcar, nu știu, să apuc să fac câteva provizii. Supraviețuiesc câteva zile. Stați puțin să dau rândul de așa. Sper să vă plac episodul. Dacă v-au plăcut episoadele până acum, puteți lăsa un like, subscribe sau chestii. Și vreau să îmi lăsați comentarii cu chestii de genul mape sau alte porcării, sau să jucați cu mine pe această mapă. Lăsați în comentarii, eu vă las pe privat adresa de Skype, Hamaki, tot. E Hamaki să zicem că altfel nu cred că știu asta. Așa. Și mapele o să le jucăm împreună. Sau dacă știți să faceți mape și le trimite să jucăm împreună, sau pe anumite servere, dacă vreți să intrăm să jucăm. Bine, deocamdată încă n-am foarte multă bani, să zic că sunteți voi așa mulți. Am 4, 5 abonați așa, care câțiva sunt prietenii mei. Da, acum lemn să fac. Nu știu, am gândit să fac o mină, ceva. Să fac casa într-o mină sau ceva de genul. Când ar fi mai ușor mie să minez, dar chiar acolo se spawnează mulți mobi și chestii și aici ar fi fost mai bine să găsesc niște oi. Că am nevoie mare de niște lână să fac un pat, că n-am chef să stau seara să omor mobi sau creeper care s-ar putea zbubească pe la mine acolo. Măcar un stack de lemn să fac. Să-mi fac un topor deocamdată. Așa. Mai trebuie o bucată. Și cred că fac două topoare, că mai am de două topoare. Da, două topoare. 1, 2. Să iau ăsta înapoi. Să încep să fac. Dar acum, nu știu, m-am uitat un pic pe lumea asta să văd dacă e bun locul ăsta unde m-a spawnat. Și să vă zic sincer, nu prea am găsit o mină. Da, poate e pe aici, pe undeva. Vă așteaptă să găsim. Așteaptă să o găsim. Și o să găsim noi cumva. Uite un porc. Să nu-l omor imediat. Stați puțin că nu știu ce. Ok. Până mai ajunge totul bine. Ar trebui să mănânc puțin, dar nu, hai să mai aștept. Mamă, dar ce față are. Uitați și voi, uitați și voi ce privire de învățat are, uitați-vă și voi, uitați-vă.
Aoleu, are o privire așa convingătoare. Știi că este după ce a întors la cap, s-a uitat ăsta. Să vedeți, acum a întors ăsta capul să se uită la. Bă, dar... O mină nu găsesc și eu. Ah, uite merg. Dar n-au păstrat, poate reuși. Ah, uite un munte acolo. Deci până acum... Decât tu? Așa, una. O, 3 bucăți mi-a dat de la asta. Aș vrea după ce termin măcar 11-15 episoade din asta să fac un survival 1.8, că 1.8 nu prea am jucat. Și am auzit că e super tare, și că și de la OI acum de... uitați acolo, ai mină? Nici nu știu, cred că e mină. Să o încerc. Uite aici mină, mă. Da, uite. Câteva geamuri? Nu, geamuri ca să nu iau. Să văd câte achievement-uri am făcut. Deocamdată 1. Getting food. Da, bine. Asta e acum întuneric. Trebuie să-mi fac târnăcop. Bam. Să-mi fac decât unul. O sabie cred că ar trebui să-mi fac. Acum să-mi iau cărbunele. Cărbunele aici. De cărbune cred că o să am mai multe nevoie, să fac niște torțe. Și niște geamuri, de fapt stai, pentru de geamuri nu am nevoie. Ca să nu consum lemnul, cred că o să iau de pe aici, o să iau niște piatră. Și o să-mi fac aici un perete. Acolo. Și înapoi. Cred că ajunge. Ce-am făcut? E bine. Da, să pun acum niște torțe. Păi eu zic ca, uite, până aici să-mi fac eu un zid, să-mi iau niște piatră. Cu ocazia asta poate mai îndrept și eu locul ăsta. Aici o să fac o mină din aia subterană beleagă. Și vroiam, după ce o să joc eu așa mai mult, să-mi fac pe aici niște chestii din aia, niște șine să vin cu trenuleț sau să ce e. Dar să fac de asta mai ușor pe aici. Stați puțin să dau audio mai tare. De asta mi se auze așa încet.
ușă și aici la fel. Nu, prima dată să-mi fac un furnal, că o să am nevoie de mâncare. Punem așa, asta. Să-mi fac un stack din lemn, să-l bag aici. De fapt, să folosesc asta, mai bine zis. Îl folosesc asta. Și aici mai trebuie piatră. Dar de ce folosesc asta? Să urc, să fac o intrare, o casă, ceva aici, să fac. De fapt, ei, da, asta o să las pentru data viitoare. O să fac aici și am zis intrare. Două uși să fac. 1, 2. Și a doua aici. Și gata, terminat locul de casă. Mișto aici. Aici trebuie să pun înapoi piatră. Nu, de fapt să-l pun o oră mai sus. Aici să-l pun. Și aici o să încep să fac un mic loc ușor de casă. Cam atâta și cu episodul ăsta. Știu că poate n-am făcut prea multe, dar episodul viitor sau poate mai multe episoade voi reuși să mai fac mai multe chestii. Am destul de multe idei pentru casa asta, chiar dacă deocamdată nu arată ca o casă, ba chiar deloc nu arată ca o casă. Deci că s-a căcat cineva pe aici și m-a mai căcat și odată. V-a plăcut și veți episoade de serii în continuare, lăsați like, dați un subscribe și după cum am zis la începutul episodului, cu idei, vreau multe idei pentru serii sau v-am zis mape, chestii, servere pe care putem să jucăm, Hamaki,